Bun găsit, prieteni! Nu știu cum, dar în perioada asta am avut mai multă dispoziție și disponibilitate uneori, mai ales în weekend, de a mă uita pe canalele acestea de tip TLC, E-Entertainment și așa mai departe, de lifestyle, în care arată viața vedetelor live, în transmisiuni directe uneori, live și altădată registrate, dar în orice caz fără o regie, sau cel puțin susțin că nu a fost o regie anterioară, un scenariu, ci pur și simplu așa sunt întâmplări din viața diferitelor persoane de genul ăsta. The Kardashians este unul dintre seriale. Mă uit acolo pentru că văd casele lor, ținutele, preocupările lor mi se par dintr-o altă lume și nu știu dacă e neapărat discrepanța financiară, ci pur și simplu între, nivelul normal de trai din România și poveștile lor de viață, ci pur și simplu cred că vorbim despre oameni care trăiesc într-o altă lume. Mi s-a părut fascinant cum ei niciodată nu se enervează, niciodată nu le sare țandăra, sau poate că acele filmări sunt tăiate la montaj și nu sunt difuzate, dar în orice caz au un calm deosebit și stau și mă gândesc câte Xanax-uri iau zilnic pentru a putea avea acest ritm calm, liniștit, diplomat, fără injurii, cuvinte exagerate, fără atunci în astfel de filmări nimeni nu trântește niciodată ușa, nu ridică tonul, nu țipă, nu urlă, nu jignește. Poate doar copiii să se mai audă pe fond din când în când jucându-se așa și ridicând tonul. În rest, niște oameni care trăiesc o viață plină de liniște și calm, dar în același timp care au niște preocupări foarte serioase. În toate episoadele arată cum sunt ei de îngrijorați de ce li se întâmplă altor persoane nevoiașe cu care intră în contact, sau alte cazuri umanitare pe care le ajută și le sprijină. Sigur, e o mare strategie de marketing, sunt o familie și nu este singurul serial de genul ăsta, dar nu are sens să discutăm foarte mult de asta. Mie mi se pare oricum fascinant cum reușesc să fie atât de calmi și de liniștiți și de cumpătați în toate filmările lor. Și aș întreba ce pastile iau, pe ce se bazează aceste stări de să spunem, echilibru, așa, știi, poate psihologii ar zice că vorbim despre niște stări de echilibru. Cel puțin asta vor să arate, echilibru interior și energie pozitivă. Să fie bine ca să nu fie rău. Ne revedem mâine dimineață. Un like și un subscribe canalului meu de YouTube, Perfect Home Media. Zi minunată vă doresc!